în primărie bântuie un virus, cred eu, care se numește virusul irresponsabilității, virusul abuzului, virusul nepăsării. Fiindcă atunci când eu încerc să investighez un caz ce ține de abuz în serviciu sau încălcarea legislației sau corupție, imediat persoana care este vizată în acest caz se îmbolnăvește fiindcă o doboară virus.